Câți bani și timp pierzi anual cu întreținerea plaselor? Plasele care se murdăresc repede, se degradează, se rup, trebuie reparate sau înlocuite frecvent. Gata cu grijile! Administrezi un teren de sport. Ai deja suficiente de gestionat. Programări, clienți, mentenanța generală. Ultimul lucru la care vrei să te gândești sunt plasele care se rup și cer reparații constante. Cum ar fi să ai o soluție care arată bine, rezistă și rămâne impecabilă pe o durată de ani de zile, fără efort. Plasele noastre sunt fabricate din materiale care nu absorb apa, sunt complet rezistente la acizi, uleiuri și praf. Le montezi odată și uiți de ele, fără reparații lunare, fără înlocuire anuală. Terenul tău arată profesionist, iar tu te poți concentra pe ce contează cu adevărat: clienții și jocul. Înscrie-te acum în concursul nostru și poți câștiga un sistem complet de plase de protecție de împrejmuire și acoperire în valoare de 5.000 de euro, montaj inclus și garanție 5 ani. Completează acum formularul din link și răspunde la cele 5 întrebări din quiz. Durează mai puțin decât să repari o plasă. 0 stres, 0 întreținere și 0 costuri suplimentare. Înscrie-te acum și scapă de grija plaselor pentru următorii 5 ani. Click pe link și joacă smart!